Multe dintre nereușitele oamenilor sunt din cauza faptului că nu se pot echilibra emoțional, nu își pot stăpâni reacțiile, răspunsurile la situația din exterior și nu se pot armoniza cu ei înșiși. Au valuri, au situații în care nu se pot controla, se enervează, uită, nu mai răspund într-o manieră favorabilă lor înșiși la ceea ce ei își doresc. Ei bine, am zis că ar fi util pentru noi să vedem ce anume ne păstrează pe noi dezechilibrați uneori emoțional. Dacă vreți să aflați mai multe la mine pe site, pe alexandrupleșa.ro, un curs video complet despre gestionarea, corectarea, controlul și determinarea emoțiilor până în pânzele albe, încât să ne facem noi să fim bine oriunde mergem în această viață. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, vă dau astăzi 5 cauze care păstrează dezechilibrul emoțional. Echilibrul emoțional este un efort, dezechilibru este o obișnuință. Dezechilibrul vine din experiențele trecute pe care noi le-am avut în decursul anilor de tinerețe, de adolescență, a celor în care noi am preluat de la părinți, tutori, educatori, profesori, bune și așa mai departe, și cum se comportau aceștia, am început să ne comportăm și noi. Și astăzi nu ne putem ordona, nu ne putem construi, nu ne putem determina emoția pe care noi o dorim în exterior, cât și pentru noi înșine, pentru că nu ne învață nimeni cum să o facem și nu știm, nu avem un caiet, nu avem o experiență a unui om lângă noi care să facă asta. Și dacă am fi avut poate un maestru care să facă acest lucru lângă noi, ar fi fost mai ușor, pentru că experiența directă este mai presus decât 1000 de cărți citite. Ca să vedem care sunt cauzele care ne păstrează pe noi dezechilibrați emoțional, vă spun încă o dată că la mine pe site aveți, pe alexandrupleșa.ro, un curs, printre mai multe cursuri, un curs complet despre determinarea, gestionarea, corectarea emoțiilor și echilibrarea noastră interioară, în așa fel încât să obținem ce vrem noi să obținem de la orice context dat în viață. 1. Prima cauză pentru care noi suntem dezechilibrați emoțional este lenea. Noi nu avem suficientă energie și nici nu vrem uneori să ne schimbăm comportamentul sau reacția față de ceva din exterior. Dacă acum 3 ani, când cineva poate ne-a bârfit și ne-am luat la harță cu el, atunci înțeleg că a fost o lene, că a fost acum 3 ani și poate nu știam, dar acum mai ales știm și în loc să răspundem unei alte bârfe de astăzi cu aceeași stare de nervozitate, am putea să lăsăm lenea la o parte și să-i răspundem poate cu o întrebare, poate să-l înțelegem ca omul are o problemă și să mergem mai departe, să nu ne mai isprăvim într-o problemă a unui om care ne bârfește pe noi înșine. 2. A doua cauză care ne păstrează dezechilibrați emoțional în societatea actuală sunt excitanții alimentari. Dragii mei prieteni, oricât de gustoase sau oricât de schimbătoare ar fi acești excitanți alimentari într-o stare negativă, într-o stare pozitivă, cum face zahărul, ne dă o fibrilație, o bună dispoziție, deodată și după aia iarăși cădem. Toți excitanții alimentari, energizantele, Red Bull-ul, poate ce mai aveți și vă schimba starea. Toate produsele cu zahăr fac asta, ciocolata face la fel, care mai sus de jumătate de ciocolată în sus pe zi este mult. Toate acestea produc înăuntru o anume energie artificială, pentru că nu o creezi tu, nu o construiești tu prin propria ta voință, ci ea vine din niște elemente chimice, dintre niște compuși chimici, vine înăuntru și deodată te simți bine și după aia cazi, pentru că hormonal se distrug apar anumite disfuncții hormonale și glandele endocrine nu mai știu ce să facă, sunt date peste cap. Excitanții alimentari sunt o cauză pentru dezechilibru emoțional și foarte ușor să măsurăm asta, pentru că tot ceea ce noi ne-am obișnuit să aducem prin ingerare, băutură sau mâncare energizantă sau cu
potențiator de aromă și așa mai departe, în același timp ne oferă instabilitate emoțională prin lipsa voinței de a echilibra hormonii dinăuntru nostru. 3. A treia cauză pentru dezechilibru emoțional: atașamentul, cum se spune în Asia, sau identificarea, cum se spune în Europa, a lucrurilor din jurul nostru. Atașamentul sau identificarea este când suntem atrași de ideea că acea mașină sau acel prieten sau acel om îmi aparține și îi zic ce vreau eu, mă folosesc de el, ce vreau eu, și când el dispare sau face mașina accident sau omul pleacă din viața mea, eu sufăr. Ei bine, e doar ideea. Atașamentul înseamnă ideea pe care eu mi-am format despre ceva ce cred că mi-aparține mie. Această formă de identificare sau a nu mă lăsa pe mine, și identificarea, ca să o nominalizez clar, sau atașamentul, este eu sunt capturat, fascinat, hipnotizat de un lucru, de ideea către un lucru și nu mai pot să văd alte lucruri din jurul meu, alte oportunități, nu mai mi se deschide mintea către alte situații din jur și sunt atras ca pe un culoar doar de ceea ce am în față. Această idee de atașament sau identificare este starea noastră de dorință să fim cum vrem noi lucrurile din jur. Acel om să stea 200 de ani în viața mea, acea mașină să mă țină o viață, să nu se strice piesele, acest job să mă țină ca să fiu plătit bine. Și așa mai departe. Și când mă atașez de aceste idei, încep să mă îmbolnăvesc, pentru că ele se vor schimba. Mașina va pleca sau va face accident sau îți vor strica piesele, oamenii la fel vor pleca și vor vedea de viață și așa mai departe. Jobul se va înlocui cu altul. Tot acest proces se numește atașament sau identificare, de care dacă noi ne scoatem această idee din cap că durează o veșnicie, atunci putem să ne echilibrăm emoțional și să ne armonizăm. Dar despre asta o să vorbim mai multe și este vorbit deja mai mult în cursul de echilibru emoțional care îl găsești la mine pe site pe alexandruplesa.ro. 4. Lipsa autosugestiei. Dragii mei prieteni, nu ne dăm suficiente sugestii constructive, utile, ca noi să ne formăm o stare curajoasă, puternică, să fim cum vrem noi oriunde. Lipsa autosugestiei este de fapt o lipsa neatenției. Când cineva ne bârfește, ne supără, ne irită sau ne aduce spaimă, noi ne zidim, ne împietrim în acea situație și nu știm ce să facem. Nu știm cum să ieșim de acolo. Atunci e nevoie să ne observăm, să oferim sugestii, autosugestie minții, inimii, trupului și să iasă din acea împietrire și să izbăvim către ceea ce vrem să izbăvim. Așadar, dintr-o supărare să ieșim prin autosugestie către înțelegere, din teamă să ieșim către curaj, din lipsa de încredere a altora în noi să ieșim cu investiție în încredere în alții și așa mai departe. Și noi dăm opusul stării care vine. Autosugestia este opusul stării care vine. Îmi vine supărare, dau plăcere, îmi vine negare, îmi dau pozitivitate prin autosugestie. E un mecanism care trebuie să se schimbe înăuntru nostru și noi să formăm sugestia acum. Și 5. A cincea cauză pentru care noi nu suntem echilibrați emoțional este mecanica sau obișnuința. Îți spun acum, dacă de exemplu încerci de mâine 2 săptămâni să te speli pe dinți cu mâna mai puțin dominantă, nu o să reușești. Să te dai jos pe partea cealaltă a patului, nu o să reușești. Să mănânci cu mâna mai puțin dominantă, nu o să reușești. Să elimini cuvântul eu din vocabular, nu o să reușești. Să pleci 2 săptămâni pe alt drum la serviciu, nu o să reușești. Să vorbești cât se poate de amabil cu oricine vrei tu, nu o să reușești. Să-ți oprești părerile dacă cineva nu ți le cere, n-ai să reușești. Toate aceste lucruri sunt mecanice, sunt robotizarea noastră prin prisma obișnuințelor trecutului. Toate acestea au nevoie de pași mici de schimbare. O zi azi, o zi peste o săptămână, o zi sau o oră azi măcar de schimbare va duce la posibilitatea să mai facă încă o oră mâine. Dacă vrem pe un termen lung să ne schimbăm noi deodată, să fim
ca zeul puterii și al curajului și a echilibrului emoțional nu se poate. Trebuie să luăm pași mici. Mecanica și obișnuința este formată din trecutul nostru neatent la noi și tot acest mecanism care s-a înscris în noi despre cum noi reacționăm exteriorului sau orice decizie vrem să facem, o să vedem că practic uităm de acea decizie pe care am luat-o astăzi, uităm mâine de ea. Dacă azi îmi spun, eu mâine vreau să zâmbesc tuturor, voi uita mâine pentru că mecanica mea, 36 de ani câți am, va spune că nu tot timpul am zâmbit la oameni. Și mecanica o să uit mâine de decizia faptului că doream să zâmbesc și nu o să zâmbesc la toți. Dragii mei, aveți aceste 5 cauze care ne păstrează din nefericire dezechilibru emoțional și nu ne lasă să ne armonizăm cu noi înșine. Dacă vreți mai multe modalități, sunt 30 de practici, 30 de exerciții în 10 videouri la alexandruplesa.ro/cursuri video, găsiți controlul și determinarea emoțiilor și corectarea emoțiilor pentru un balans, un echilibru fizic, emoțional, mental, raportat la modul în care noi ne așezăm aici stările despre ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Dragii mei prieteni, sper să nu credeți aceste lucruri, ci să le verificați, să le testați ca să vedeți că pot face în experiența dumneavoastră practică o realitate. Să vă fie de bine!